Salutare tuturor și mine m-am regăsit la un nou episod unde astăzi vă fac un nou tutorial pe Counter-Strike. Cum să vă faceți ținta exact ca a mea. Intrăm aici la Antrenează-te cu boți ca să vă arăt. Așteptăm să se încarce. Dar de ce nu se încarcă? Ia fiți atenți. Trăm, zic și o dată, uitați. Ținta asta albastră, așa cum arată. În primul rând, nu mai trebuie să folosiți, cum am fost la tutorialul trecut, consola aceasta. Este totul doar din meniul de setări. Meniul de setări, dați la joc și la țintă și copiați toate setările astea dacă vreți să le faceți ca ale mele. Uitați. Sau dacă vreți voi să vi le faceți altfel, de exemplu, nu știu, nu vă place cu 6.2 la ăsta, vă dați așa, să fie doar un pătrățel sau să fie un ăsta mai mare sau un pătrățel micuț sau zic și eu. Cred că era la 6.2. Gata. Și copiați setările astea dacă vreți să fie ca a mea sau vă faceți voi pe aici, eu știu, de la 0 la asta dai pe 255 și o chestie foarte mișto este că puteți face culorile diferite, vă puteți combina, știu, am albastru cu verde. Combin și iese culoarea asta și cu roșu în același timp și iese alb. Sau eu țin doar albastru. Pentru că așa îmi place mie mai mult. Arată mai mișto albastru. Sincer, nu mai mișto. Și dacă dăm resetează, ni se face ținta la loc și ne o facem iarăși. De exemplu, ea. Nu mai știu exact cum era. Ceva de genul. Asta era așa. Verde. Las-o albastru full. Mă rog, o să intru eu când o să postez videoclip, o să mă uit iarăși. Ca să-mi revăd setările, să le fac la loc. Alfa. Ia. Intersplit alfa. Las-o așa. Da, cred că cam așa era. Reia joc. Mai avea niște linii mai mari, dar cred că mai bine că le-am scos pe alea. Încă mai sunt când sar. Mișto și așa. Uitați, ca la videoclipul anterior. Fiți atenți. Salut! M-a bătut ăsta că am încercat să bag cuțitanul în el. Mă rog. Și sper că v-am ajutat să vă faceți o țintă mai bună în CSGO. Pa, pa!